dacă există cineva care a lucrat în sistem și care ar avea curajul să spună aceste lucruri în mod asumat. E vorba de teamă, dar e o teamă pe care nu o poți înțelege decât dacă ai fost în interior. Pentru că odată ce lucrezi într-o instituție de forță, mai ales de la un anumit nivel în sus, cum să vă spun, îți dai seama că există structuri ale statului român care au o putere foarte mare și care îți pot influența viața în cele mai nefericite moduri. În poliție, de exemplu, mulți se tem de DGPI. 2 și un sfert, că așa știe lumea. Ăsta e un serviciu secret mai puțin cunoscut, că se ocupă doar de Ministerul de Interne și nu prea știe lumea ce-i cu el. Dar dacă întrebați oricine din poliție despre DGPI, o să vedeți că se schimbă la față. Oamenii din MEAI se tem că sunt urmăriți sau înregistrați de 2 și un sfert pentru a fi ulterior șantajați sau controlați. Iar teama ta vine după niște cazuri concrete în care s-a găsit tehnică de înregistrare prin birouri. Au fost cazuri în care șefi din poliție au găsit tehnică montată prin televizoare, aere condiționate, telecomenzi. Astea sunt cunoscute. Și nu sunt doar astea, mai sunt și altele. I-ai deranjat sau ai deranjat pe cine nu trebuie și ai ajuns o comandă politică la ei? Gata, îți retrag avizul de acces la informații clasificate și s-a terminat. Pur și simplu te scot din sistem sau te aruncă într-un departament, e important să faci muncă de birou. Treaba asta cu retragerea avizelor le dă foarte multă putere. Iar legile sunt croite în favoarea lor. Le dau dreptul să nici nu-ți motiveze decizia. Te trezești fără serviciu peste noapte și nu mai ești de ce. Pare absurd, dar verificați să vedeți. Așa stau lucrurile. Trăim într-o țară în care serviciile secrete au devenit un fel de entități superioare așezate deasupra tuturor. Noul șef al poliției, Liviu Vasilescu, a fost numit de premierul Viorica Dăncilă la propunerea ministrului interimar de interne Mihai Fivor. Postul rămăsese vacant după ce Ioan... Pe 21 august 2019, în fruntea poliției române se instalează o nouă conducere. Liviu Vasilescu devine inspector general, iar Constantin Nicolescu preia funcția de adjunct. Potrivit unei cutume răspândite printre oamenii de la vârful poliției, șefii Inspectoratului General al Poliției Române se tem că ar putea avea tehnică de înregistrare montată în birouri, așa că decid să facă verificări în acest sens. Oficial, structura însărcinată să prevină orice vulnerabilitate din interiorul poliției este Direcția Generală de Protecție Internă, DGPI, adică Serviciul Secret al Ministerului de Interne, mai cunoscut ca 2 și un sfert. În condițiile în care cei 2 comisari proaspăt instalați la vârful poliției se tem tocmai de o supraveghere din partea DGPI, aceștia decid să încalce procedurile și să apeleze la o altă structură pentru a verifica birourile. Este vorba de DOS, Direcția de Operațiuni Speciale din Poliția Română, pe care Liviu Vasilescu o condusese în trecut și în care avea încredere. DOS este o structură importantă, formată din ofițeri familiarizați cu tehnica de interceptare și cu munca sub acoperire. Aceștia lucrează de obicei în civil și folosesc mașini fără inscripțiile Poliției Române. În data de 29 august 2019, la o săptămână de la instalarea noii conduceri, o echipă de ofițeri de la DOS este chemată să facă verificarea. Unul dintre acești ofițeri este Ionuț Mihalache. Eram ofițer de poliție în cadrul Direcției Operațiuni Speciale și asiguram suport tehnic structurilor care aveau nevoie pentru furnizarea de probe în dosare penale, în baza mandatelor de supraveghere tehnică. Fiind unul dintre cei mai vechi, eram una dintre persoanele la care se apela în lucrările astea mai sensibile, mai secrete, mai discrete, care aveau nevoie de o confidențialitate mai mare decât alte lucrări. Și pur și simplu, într-una din zile, am fost sunat de către unul din directorii de la noi, de la Direcția Operațiuni Speciale, și mi s-a spus că trebuie să mergem într-unul din birourile de la IGP să-l verificăm. Eu știam deja ce înseamnă asta. Înseamnă să vedem dacă acolo are montat un echipament de înregistrare audio-video. Noi, ca și structură, nu aveam echipamente de identificare. Noi căutam grosomodo cu o șurubeniță și o lanternă. Nu eram specializați în căutare. Am mers acolo și în 5 minute, ceva de genul ăsta, am găsit într-un colț un fir pe care l-am identificat imediat, pentru că am lucrat cu acel tip de echipament. L-am identificat ca fiind un fir de microfon de la un anumit tip de echipament de înregistrare. N-a fost nevoie să caut mai departe, pentru că imediat l-am chemat pe acest director care era cu noi acolo, i-am arătat microfonul, a venit și locuitorul din acel birou, respectiv comisar șef de poliție Constantin Nicolescu, era adjunctul inspectorul general al poliției.
Și mai departe am ieșit din birou, mi s-a spus, ok, am terminat, hai să mergem. Asta a fost în august 2019. Nu era prima oară când mergeam într-un birou al unui lucrător sau șef din echipere. S-a mai întâmplat de-a lungul timpului să mai mergem să căutăm, însă a fost prima oară când chiar am găsit ceva. Conform mărturiilor pe care le-am adunat pe parcursul documentării, echipamentul de înregistrare găsit de echipa DOS era în funcțiune, adică înregistra și transmitea din biroul adjunctului Poliției Române, Constantin Nicolescu. În urma descoperirii, și alți șefi de la vârful instituției au solicitat ca birourile lor să fie controlate. Ofițerii DOS au mai verificat biroul inspectorului general Liviu Vasilescu, pe cel al consilierului acestuia de la acel moment, Bogdan Despescu, și pe cel al adjunctei Carmen Țuicu, însă n-au mai identificat nimic suspect. Nu e clar ce măsuri instituționale s-au dispus cu privire la tehnica de înregistrare găsită în biroul lui Nicolescu, pentru că niciunul dintre cei 4 ofițeri de la vârful poliției care au avut cunoștință de acest incident nu a vrut să ne răspundă la întrebări. Ce știm este că o lună mai târziu, în septembrie 2019, ofițerii de la operațiuni speciale au fost chemați din nou să verifice biroul adjunctului Constantin Nicolescu. După încă o lună am fost chemați de către șeful de serviciu de data asta. În primă fază, șeful de serviciu a fost în concediu, probabil că de-aia domnul director a apelat direct la mine. De data asta a doua oară în septembrie, la 30 de zile, plus minus o zi, două, șeful de serviciu mi-a spus, măi, uite, trebuie să mergem din nou în biroul în care ați fost voi, să vedem dacă mai este echipamentul ăla acolo. A fost o zi nebună atunci, a sunat telefonul la noi ca la gară și mă sună directorul adjunct și îmi spune că inspectorul general adjunct ne roagă să trecem din nou pe la el. Și îmi precizează atunci că au venit cei de la DIPI și au făcut verificarea biroului. Chiar l-am întrebat atunci, păi bine, și dacă au venit aia, noi la ce treacă, ce să mai căutăm acolo? Și mi-a spus ceva de genul că i-au stricat telefonul sau nu mai merge telefonul, trebuie să vedem ce se întâmplă cu telefoanele din birou. Ajungem acolo, cred că pe la 6:30 am ajuns în sediul din Mihai Vodă. Acolo era inspectorul general adjunct și cu directorul adjunct și ne-au prezentat într-adevăr o hârtie emisă de către DIPI în care confirmau că au fost și au făcut activitatea de interceptare în biroul respectiv și că nu a fost găsit niciun echipament de înregistrare. Ok, chiar inspectorul general adjunct ne-a spus, intrați fără grijă că nu mai este nimic în birou. Au intrat 2 colegi de-ai mei, au ieșit după vreo 10 minute și ne-a spus la toți, că eram toți acolo, că echipamentul este în continuare la locul lui. De data asta am tras un pic de plintă pentru că, uitându-ne mai atent, se vedeau LED-urile echipamentului. Efectiv, se vedeau niște LED-uri și doar am tras un pic de plintă, nu era prinsă nimic. Mai mult de atât, după secvența LED-urile, mi-am dat seama că echipamentul ăla înregistrează audio-video în momentul ăla, așa că am început să mergem pe fir, să ne uităm și după camera video, dar n-a trebuit să căutăm foarte mult pentru că am găsit-o la fel, cu o reparație neprofesionistă. Poate tocmai și după evenimentul ăsta am considerat că e tot ceva intern între ei, poate, nu știu, o firmă privată, adică nu mi s-a părut ca o lucrare făcută de o structură specializată în chestia asta. Echipamentul era activ, era înregistrarea pornită și mai mult decât atât era și transmisia pornită. Deci, practic, el și înregistra și transmitea în același timp. Constantin Nicolescu a părut surprins că echipamentul încă este acolo și a folosit exact cuvintele astea. Ia uite, mă, nenorociții, abia au plecat de aici și mi-au spus că nu este nimic și mi-au dat și hârtia asta. Și ne-a arătat o hârtie pe care scria că Direcția Generală de Protecție Internă a verificat anti-interceptare, biroul e indicat, nu mai știu exact cum era formulată, și nu a fost identificat vreo vulnerabilitate sau ceva de genul ăsta. Toată lumea a tras concluzia că ei s-au prefăcut că nu-l găsesc. Mai mult decât atât, am găsit lipit pe echipament codurile de siguranță, codurile de conectare. În momentul în care aveai aceste coduri, tu puteai să intri pe echipament, să te conectezi la el, puteai să oprești înregistrarea, puteai să ștergi înregistrarea. La un moment dat apăruse probabilitatea de a scoate noi echipamentul, de a-l dezinstala noi.
și am raportat atunci că nu vreau să mă ating de echipament, după care nu știm ce s-a mai întâmplat, în sensul că noi am raportat dacă putem să degajăm și am plecat. Am cerut o poziție oficială de la Inspectoratul General al Poliției Române, care nu a negat incidentul, dar ne-a răspuns că întrebările privind soluționarea cazului și măsurile luate la nivelul propriei instituții le excedează competențele. Poliția sugerează, practic, că povestea microfonelor găsite în sediul său ține de o altă structură. Ulterior am aflat că a fost chemat șeful structurii de securitate. Acesta a constatat că echipamentul este acolo și a chemat pe cei de la DGPI să-și ridice echipamentul. Din punct de vedere legal, DGPI, adică Serviciul Secret al Ministerului de Interne, nu putea monta tehnica de înregistrare descoperită în biroul inspectorului general adjunct decât în baza unui mandat autorizat de un judecător. Putea fi un mandat de supraveghere tehnică, în cadrul unui dosar penal în care adjunctul poliției ar fi putut avea calitatea de suspect, sau putea fi vorba de un mandat de siguranță națională, în care Serviciul Secret al MAI ar fi convins un judecător de la Curtea Supremă că adjunctul Nicolescu reprezintă o amenințare la siguranța națională și trebuie supravegheat. În ambele cazuri, DGPI avea la îndemână proceduri clare care sunt urmate atunci când tehnica pusă în baza unui mandat este descoperită. În prima variantă, trebuia anunțat procurorul care instrumenta dosarul penal, iar în a doua variantă putea sesiza DICOT, structura competentă în cazurile în care se împiedică punerea în aplicare a unui mandat de siguranță națională. N-am fost contactați de niciun procuror pentru a da detalii în legătură cu vreun dosar, ne-am interesat în stânga și în dreapta unde puteam și noi să ne interesăm. Am aflat că nu există niciun dosar care îl privește pe acest Constantin Nicolescu. Eram ferm convins că echipamentul era montat cu autorizare. Din cauza asta nu am vrut să intervin peste înregistrare, gândindu-mă că într-o zi, două, săptămână nouă, voi fi chemat de un procuror, de o autoritate competentă a statului român, pentru a da explicații. În lunile de după incident, ofițerii de la operațiuni speciale n-au fost chemați însă de niciun procuror pentru explicații. DGPI a preferat să abordeze situația prin alte metode. Undeva prin decembrie ne-au venit atât mie cât și colegilor mei solicitările de revalidare a accesului la informații clasificate. Având în vedere că am intrat în procedură de revalidare, eu cu colegul care am fost acolo, cu șeful de serviciu, cu directorul care ne-a trimis, am făcut clar legătura cu găsirea acestui echipament, dar fără să ni se spună că ăsta e motivul pentru care am intrat în procedură de revalidare. Procedura de revalidare privind accesul la informații clasificate este pârghia prin care DGPI poate influența în mod decisiv carierele angajaților din Ministerul de Interne. Pentru a-și desfășura activitatea, orice angajat aflat într-o poziție sau o structură importantă a Ministerului, de la polițiști până la jandarmi, pompieri și polițiști de frontieră, are nevoie de un aviz de securitate care îi conferă acces la informații clasificate. Aceste avize sunt ierarhizate în funcție de importanța datelor cu care lucrează: secret, strict secret cu importanță deosebită. Ce nivel de acces la informații clasificate avem? Strict secret. La momentul acela aveam acces la nivel strict secret. Eu tocmai primisem prelungirea avizului de securitate, avizului Ornis, cu 2 luni înainte de eveniment. Accesul la informații clasificate este dat de Ornis, Oficiul Registrului Național al Informațiilor Secrete de Stat. În cazul polițiștilor, acest acces este acordat în urma unei propuneri venite de la Serviciul Secret al Ministerului de Interne. Ornis nu are capacitate de analiză, ci doar pune în aplicare propunerile DGPI, considerându-se că acest serviciu adună informații și știe când un polițist poate deveni o vulnerabilitate pentru instituție. Când ajunge la această concluzie, DGPI declanșează o procedură de revalidare care poate duce la retragerea avizului. Pentru cei 4 ofițeri de la DOS, procedura de revalidare a durat neobișnuit de mult, aproape 1 an și jumătate, timp în care și-au continuat misiunile de serviciu. Asta ridică un semn de întrebare. Dacă accesul lor la informații clasificate reprezenta o vulnerabilitate, de ce situația lor nu s-a clarificat mai repede? În această lungă perioadă în care au fost ținuți în tensiune, cei 4 ofițeri au trecut printr-un interviu de securitate ținut de la sediul DGPI. Eu am întrebat, pe parcursul interviului am întrebat, cred că de vreo 5 ori, de ce am intrat în procedură de revalidare, de ce nu-mi dați avizul, ce se întâmplă.
nu știu, mi-au lăsat impresia că ignoră pur și simplu, nu mi-au răspuns la absolut nicio întrebare în timpul interviului, ba chiar aveau grijă din când în când să-mi spună aveți mare grijă ce spuneți că vă riscați cariera sau ceva de genul ăsta. Adică aveau grijă să-mi induc așa o stare de neliniște din când în când. Ionuț Mihalache susține că după acest interviu a primit semnale că DGPI i-ar oferi o portiță de scăpare. Au trimis într-o seară unul din colegi să-mi inducă, nu mi-au spus direct, dar a încercat să-mi inducă, du-te stai de vorbă cu ei, că e bine, că poate te iartă, că poate, ca și cum eu aș fi greșit cu ceva și aveam nevoie de iertarea lor. N-am considerat niciodată că am greșit cu nimic, nici acum nu consider că am greșit cu nimic. Am respectat dispoziția șefilor, am raportat ierarhic, bineînțeles că am refuzat să mă duc să stau de vorbă cu ei, după care la aproximativ 30 de zile am încercat aceeași metodă prin șeful Direcției Operațiuni Speciale, respectiv domnul Marian Penone Matei, care m-a chemat în birou și pe mine și pe coleg undeva seara, pe la 9 seara, și ne-a spus aceeași placă, că ei sunt foarte nemulțumiți de răspunsurile pe care le-am dat în interviu, că sunt foarte agresivi și că trebuie să înțelegem că ei nu au nimic cu noi, lăsându-ne impresia că nu suntem atât de importanți și că vor doar să stăm de vorbă cu noi și totul va fi bine. Nu știam la momentul ăla, acum știu mai multe decât știam atunci. Știu că ei aleargă după informatori, vor să-și facă surse de informații cât mai multe în toate structurile și aveau nevoie de a face din noi niște surse de informații din cadrul Direcției Operațiuni Speciale. Dar am considerat în continuare că nu am greșit cu nimic, nu am de ce să stau de vorbă cu ei, am vorbit la interviu, nu am ce să le spun în plus. Astfel că imediat am primit vestea că ni s-a retras. Mi s-a retras avizul de acces la informații clasificate a acelorași 4 lucrători. A fost un șoc. Deci, efectiv, a fost un șoc. Nu venea să cred. Șocul vine din consecințele pe care pierderea accesului la informații clasificate le are asupra unui ofițer dintr-o structură specială. Practic, în lipsa avizului înseamnă că este tras pe linie moartă, iar cariera lui este brusc întreruptă. Eu din momentul ăla n-am mai avut voie să particip la lucrări, n-am mai avut voie să intru în contact cu informații, cu lucrări. Pur și simplu, când venea vreo lucrare, trebuia să părăsesc biroul, să nu aflu nimic. Da, adică ți se dau niște atribuții pe parte de nesecret. Cu alte cuvinte, nu faci nimic. Dumneavoastră ce făceați în perioada aia după? Nimic. Veneam la muncă ca să am de unde să plec. Pot să vă spun ce am făcut eu. Am arhivat lucrări, am găurit dosare, am studiat legi și cam atât. Astfel, 4 ofițeri cu mulți ani de experiență, în pregătirea cărora statul a investit resurse considerabile, au fost îndepărtați din Direcția de Operațiuni Speciale, o structură esențială din organigrama Poliției Române. Munca acestei direcții este vitală pentru procurorii care instrumentează dosare de mare corupție și de criminalitate organizată. Ofițerii DOS instalează tehnică de înregistrare audio-video, fac filaj, interceptări telefonice și misiuni sub acoperire. Am avut șansa să lucrez pe 2 linii de muncă care au fost unice în istoria Poliției Române. Am avut șansa să fiu trimis la cursuri de specialitate în Olanda și Turcia pentru aceste linii de muncă și când am venit de acolo, împreună cu un coleg, le-am pus pe picioare, am scris procedura de lucru și ajunsese la un nivel, adică eu cred că la un moment dat eram poate cei mai buni din țară pe liniile astea de muncă. Nu vreau să, aduc în discuție că, vezi, Doamne, dacă ne-au dat pe noi la o parte, nu mai funcționează operațiune speciale sau partea de tehnică. Dar, cu siguranță, au tras serviciul ăla în urmă cu cel puțin 4-5 ani. În urma retragerii avizului de securitate de către DGPI, 2 dintre cei 4 ofițeri au fost forțați să iasă la pensie, deși nu împliniseră încă 50 de ani, iar ceilalți 2 au fost mutați la direcția rutieră și la poliția școlară, pe poziții care nu au nicio legătură cu pregătirea lor. În tot acest timp, oamenii care în 2019 erau la vârful Poliției Române și care i-au chemat pe ofițerii de la DOS să le verifice birourile, se află în continuare în funcții de conducere. Liviu Vasilescu, pe atunci inspector general, este acum șeful Direcției Generale Anticorupție din Ministerul de Interne, iar Bogdan Despescu este secretar de stat. Carmen Țuicu a fost adjunct a IGPR până la finalul anului trecut. Singurul dispărut din peisaj imediat după incident a fost Constantin Nicolescu, comisarul în biroul căruia s-a găsit tehnica de înregistrare și care s-a pensionat la scurt timp după incident. El a refuzat să dialogueze cu jurnaliștii Recorder despre evenimentul din 2019.
Da, Alo, bună ziua, domnul Constantin Nicolescu. da. Andreea Pocotilă este numele meu, sunt jurnalist la publicația Recorder. Vă sun în legătură cu un incident... Alo. Alo, mă auziți? Nu vă aud. Alo? Mă auziți acum? Eu vă aud foarte bine. Vă aud foarte bine. Mă auziți, da? Și ceilalți șefi din poliția română, Vasilescu, Despescu și Țuicu, au avut aceeași atitudine, refuzând să ne răspundă la apeluri și la mesaje. Ok. Între timp, foștii ofițeri de la Direcția de Operațiuni Speciale caută în continuare să înțeleagă ce li s-a întâmplat. E foarte greu să-mi înțeleg sentimentele care mă încearcă. Sunt extrem de dezamăgit, sunt extrem de revoltat. Nici în momentul ăsta eu nu m-a convins nimeni că am greșit cu ceva sau nici măcar nu a încercat să-mi spună cu ce am greșit sau ce puteam face altfel atunci. Am respectat dispoziția șefilor, am raportat ierarhic. Ok, eu am executat un ordin greșit. Accept să mi se retragă avizul de securitate. Dar oamenii aia doi au executat iar așa un ordin pe care le-am dat eu. De ce să fie și oamenii aia doi pedepsiți? Eu am făcut un raport către inspectorul general cu un număr de înregistrare în care am explicat efectiv ce s-a întâmplat și în august, și în septembrie și am primit răspuns de la Serviciul Control Intern a IGPR cum că ei nu cunosc despre evenimentele la care fac eu referire din 2019. În 2021, când a oferit acest răspuns, Inspectoratul General al Poliției Române era condus, la fel ca și astăzi, de Benone Marian Matei, cel care ajunsese în această poziție chiar din funcția de șef al Direcției de Operațiuni Speciale, adică structura care găsise echipamentul de înregistrare. Cum ar fi putut să nu știe de incident? Asta este o întrebare de 1000 de puncte. Așadar, 4 ofițeri și-au pierdut avizul de securitate și au fost eliminați din Direcția de Operațiuni Speciale în urma unui incident despre care IGPR spune fie că nu are cunoștință, fie că îi depășește atribuțiile. Pentru ca absurdul să fie complet, DGPI nu le-a comunicat nici măcar celor 4 ofițeri acuzațiile în baza cărora și-au pierdut avizele. Acest lucru este posibil pentru că în anexa unei hotărâri de guvern din 2002 a fost trecurată o prevedere care sporește puterea serviciilor secrete. Cel care pierde avizul de acces la informații clasificate nu are dreptul să afle motivul retragerii. Ei nu sunt obligați să motiveze retragerea avizului. Se pare că era acolo o bifă pe care am ignorat-o și se pare că toată lumea o ignoră, în care ești de acord să nu ți se comunice motivul în cazul neacordării sau retragerii acestui aviz. Este foarte, foarte incorect, ba chiar pare că mi se ia dreptul la apărare, pentru că eu nici în momentul ăsta nu știu cu ce am greșit și ce puteam să fac altfel și ce pot face acum. Într-un răspuns către Recorder, DGPI spune că acest acord pe care ofițerii sunt obligați să-l semneze este justificat de interesele prioritare de siguranță națională, iar Constituția le permite să limiteze anumite drepturi, cum ar fi dreptul la apărare, în interesul superior al securității naționale. Ei n-au nevoie să te acuze de ceva real, nu, ei pot inventa acuzații la adresa unui polițist ca să-i distrugă cariera și nimeni nu va afla care sunt motivele care au stat la baza distrugerii carierului unui polițist și legea le dă voie să facă asta. În fața unor astfel de acuzații, cei de la DGPI spun că toate deciziile pe care le-au luat sunt legale și că au existat ofițeri care au atacat în instanță retragerea avizului, fără ca vreunul să câștige. După aceste evenimente am luat legătura cu mai mulți avocați, pentru că era evident foarte aberant ce se întâmpla cu noi. Absolut toți 4-5 avocați cu care am luat legătura ne-au spus să nu ne punem cu ei. Același lucru mi s-a spus și de la sindicat. Nu vă puneți cu ei, sunt mult prea puternici, nu puteți să-i dăm în judecată pentru că ei nu trebuie să motiveze, nu ai cum să câștigi procesul împotriva lor. În capul meu mi-am făcut ideea că această DGPI este pur și simplu un pluton de execuție. Odată ce ai intrat în colimatorul lor, nu ai cum să scapi, chiar dacă ești vinovat sau nevinovat. Vinovăția unui ofițer căruia îi se retrage avizul de acces la informații clasificate poate fi justificată în baza unor criterii stabilite de aceeași hotărâre de guvern din 2002, iar criteriile sunt atât de interpretabile încât aproape oricine poate fi etichetat ca incompatibil și scos din sistem. Practic, DGPI este liber să interpreteze după bunul plac ce înseamnă să consumi în mod excesiv băuturi alcoolice, să ai comportamente imorale sau să demonstrezi lipsă de loialitate. În final,
Cel care pierde avizul nu află la ce capitol a fost încadrat și nici dovezile care susțin acuzația. Toate acestea înseamnă o putere foarte mare asupra oricărui angajat din Ministerul de Interne, a cărui poziție necesită acces la informații clasificate. Cu toții se află la mâna unui serviciu secret, căruia legile și regulamentele îi cimentează puterea discreționară, oferindu-i posibilitatea de a influența carierele ofițerilor pe baza unor criterii foarte vagi. Sunt cel puțin 5 categorii enunțate, nedefinite. Poate fi orice lipsă de loialitate față de cine. Trebuie o definire extrem de clară. Într-un răspuns pentru redacția Recorder, DGPI spune că definirea criteriilor este suficient de clară și că acestea nu pot fi considerate vagi și interpretabile. Mai mult, instituția subliniază că în luarea deciziilor ține cont de loialitatea și de trăsăturile de caracter ale celor verificați. Criteriile și garanțiile trebuie să fie mult la un alt nivel decât o exprimare vagă gen lipsă de loialitate sau necinste. Păi, necinste, ce înseamnă aia? Corupție? În ce infracțiune? Și atunci, automat, tu trebuie să sesizezi, calea nu este retragerea avizului, ci sesizarea organelor de urmărire penală față de acea persoană. Cu siguranță aceste criterii vagi deschid calea către un subiectivism, să-i spunem. Deci către o atitudine subiectivă. Eu pot să fiu foarte subiectiv în auditarea unei persoane care îmi solicită accesul la informații din această perspectivă legală. Bogdan Lupu este colonel în rezervă și vreme de 9 ani a lucrat în serviciul secret al Ministerului de Interne. A ieșit din sistem în 2016, când a semnalat procurorilor DNA o serie de nereguli din interiorul instituției în care lucrase. Ca om care a făcut parte din sistem, Bogdan Lupu înțelege cât de periculoasă este această pârghie prin care poți retrage avize pe baza unor criterii interpretabile și fără obligația de a le comunica acuzațiile celor vizați. În momentul când ai această chestiune, ai putere, ai forță, ești un decident în piața asta. Da? Deci, indiferent de decizia pe care ai luat-o, poate ai luat o decizie proastă, nu te va trage nimeni la răspundere. Nu ajunge nimeni să-ți constate subiectivismul. Pur și simplu ai luat o hotărâre care are efecte asupra parcursului profesional al unui ofițer sau agent de poliție sau ce-o fi el, al unui cadru al Ministerului de Interne. Ori, această putere de a decide cu privire la parcursul profesional este foarte dulce, cu ghilimele de rigoare, la un moment dat. Poate folosi în orice scop, nu? Putem să speculăm și să ne închipuim orice aici. Suntem într-o zonă în care ne putem închipui orice. Prima întrebare care decurge din această concluzie este cine profită de pârghiile de putere ale acestui serviciu secret. Mă numesc Costel Paul Tablan, am fost șeful Inspectoratului Județean de Poliție Neamț. Când am împlinit 47 de ani, am primit și decizia de pensionare. Am fost obligat să iau această decizie, deoarece nu aveam acces la informații clasificate. În 2018, inspectoratul pe care îl conducea a fost vizat de o serie de controale venite de la Ministerul de Interne, condus pe atunci de Carmen Dan. Paul Tablan susține că aceste controale aveau un singur scop. Am avut discuții cu șefii mei ierarhici, cu persoane din corpul de control. Mi s-a sugerat că trebuie să părăsesc funcția pentru că am deranjat un personaj important pe plan local. La un dat chiar mi s-a spus cu nume și prenume că l-ai deranjat pe președintele Consiliului Județean, nu domnul Arsene Ionel. Împreună cu voi, nemțenii mei, doar cerul este limita. Nu i-am răspuns la solicitările avute de a pune pe funcție niște apropiați de ai dumnealui, după care dumnealui a avut și acea problemă cu încălcarea legii pentru care este judecat și în prezent. A petrecut o perioadă de 30 de zile în arestul preventiv al Inspectoratului Județean Neamț. În opinia lui, și trag această concluzie în urma discuțiilor pe care le-am purtat cu el, m-a acuzat de un anumit exces de zel în a înregistra dosare penale ce îl vizează. Întrucât n-a vrut să renunțe la funcție, iar controalele venite de la București n-au găsit suficiente nereguli pentru a-l putea demite, Paul Tablan a primit o înștiințare de la DGPI, Serviciul Secret al Ministerului de Interne. La un moment dat mi s-a dus la cunoștință de către cei de la DGPI că urmează să fiu supus unui interviu în vederea clarificării unor aspecte ce țin strict de gestionarea informațiilor clasificate. A avut loc la unitatea centrală de la
la sediul DGPI din București și mi-au spus că, în opinia lor, au date și informații clasificate de altfel, care reprezintă riscuri, vulnerabilități la nivelul siguranței naționale. DGPI ne-a transmis că acuzațiile privind o comandă politică în acest caz sunt neîntemeiate și că decizia de avizare negativă a comisarului șef Paul Tablan s-a bazat pe date care au avut în vedere loialitatea indiscutabilă a persoanei, caracterul, obiceiurile, relațiile și discreția acestuia. Fostul ministru de interne Carmen Dan nu ne-a răspuns la apeluri și la mesaje, iar Ionel Arsene a negat orice influență pe linie politică pe care ar fi avut-o în cazul lui Paul Tablan. Arsene a dezmințit și acuzațiile potrivit cărora i-ar fi cerut fostului șef al IPJ Neamț promovarea anumitor polițiști agreați de el. Minte, domnul Tablan nu i-a cerut niciodată să angajeze pe ce lucra la forțele de muncă. N-am ce să-i răspund domnul Tablan la prostii astea, cum dracu să dau eu ordine, adică, dar cui să spun, nu. Mi s-a dus la cunoștință în cele din urmă că nu dețin autorizație de acces la informații, dar nu se indică în ordin niciun temei legal. Nu mi se arată nicio faptă și nu este nicio încadrare juridică. Ești cu spate la zid, n-ai cum să te aperi sau te aperi în orb. Toată desfășurarea evenimentelor mi-a format mie personal această convingere că s-a ales această metodă patentată, nu sunt primul probabil, nici ultimul, în vederea înlăturării de pe funcția de inspector șef. Asta înseamnă că DGPI răspunde la comandă politică uneori? În cazul meu așa s-a întâmplat. Dacă spuneți dumneavoastră uneori. A spus dumneavoastră uneori. În cazul meu, eu sunt convins că așa este. Această acuzație că Serviciul de Informații al Ministerului de Interne răspunde la comenzi politice planează asupra acestei instituții încă din primii săi ani de existență. Structura care astăzi se numește Direcția Generală de Protecție Internă a fost primul serviciu secret înființat după Revoluția din 1989 și era format din ofițeri care slujiseră regimul comunist. La 1 februarie a devenit operațional Unitatea 215. Am convenit să se organizeze această direcție în cadrul Ministerului de Interne, recuperând toți acești ofițeri, toți proveneau la momentul acela din securitate. Înființat pe 7 februarie 1990, noul serviciu secret avea indicativul militar UM-215, de la care s-a născut denumirea 2 și un sfert. Sintagma a devenit celebră. În anii 90, 2 și un sfert a fost acuzat, între altele, că s-a implicat în mineriade și că a ascultat în mod ilegal telefoanele politicienilor și ale jurnaliștilor care deranjau puterea. După schimbarea de regim din 1996, Consiliul Suprem de Apărare a țării constată că UM-215 continuase practicile fostei securități și decide desființarea acestei unități. Însă 2 și un sfert nu dispare, ci doar își schimbă indicativul. Serviciul secret al Ministerului de Interne continuă să funcționeze, trecând prin mai multe reorganizări și scandaluri. A ajuns o parte din arhiva Serviciului Secret al Ministerului de Interne la Marian Vanghelie. Asta discută presa de câteva săptămâni bune. Da, este o întrebare legitimă, având în vedere chiar declarațiile lui Marian Vanghelie. În ultimii ani, mai mulți directori ai acestui serviciu secret au fost implicați în scandaluri și au avut dosare penale. Gelu Oltean, fostul șef de la 2 și un sfert serviciu secret al Ministerului de Interne, a fost arestat preventiv pentru 30 de zile într-un dosar de trafic de droguri. Au fost personaje controversate care au ajuns pe anumite funcții datorită nu unor competențe profesionale, ci datorită unor legături în zona politică. Inclusiv actualul șef al DGPI, Tiberiu Silviu Dumitrache, este o persoană controversată. Acesta este fiul unui fost colonel SRI și are o mare problemă de imagine semnalată de ziarul Libertatea. Acesta are în declarația de avere pe numele fiicelor minore un conac cu piscină și heliport care ar fi fost donat. Libertatea a scris că proprietatea i-a aparținut anterior controversatului Liviu Luca, fosta mână dreaptă a lui Sorin Ovidiu Vântu și socrul actualului șef al DGPI. Luca a ieșit recent din închisoare după mai multe condamnări pentru delapidare și spălare de bani. DGPI ne-a transmis într-un răspuns oficial că elementele biografice ale directorului Dumitrache nu reprezintă o vulnerabilitate și nu sunt incompatibile cu funcția de șef al unui serviciu secret.
În 2016, în mandatul ministrului de interne Gabriel Oprea, a izbucnit un nou scandal, pe baza căruia procurorii DNA au deschis un dosar aflat în prezent la Curtea Supremă. Conform rechizitoriului, ofițerii DGPI deturnau fonduri operative pentru cheltuieli în folos personal sau pentru bunuri de lux făcute cadou unor șefi de instituții. Principalul beneficiar al acestor cheltuieli ar fi fost chiar ministrul Gabriel Oprea. Bogdan Lupu a condus Comisia Internă de Control a DGPI, care a descoperit neregulile. Constatările colectivului de control pe care l-am condus au relevat o realitate incontestabilă. Acele fonduri au fost cheltuite, în opinia colectivului de control, în mod ilegal. Aceste aspecte au fost aduse la momentul respectiv la cunoștința factorilor de conducere ai unității. Nu au acceptat această realitate, fapt pentru care a trebuit să ne adresăm instituțiilor cu abilități, în speță Direcției Naționale Anticorupție, care a deschis un dosar penal. Bogdan Lupu a reclamat aceste fapte la DNA, după ce, așa cum afirmă chiar el, conducerea DGPI nu a vrut să accepte rezultatele Comisiei de Control și a încercat să mușamalizeze cheltuirea ilegală a fondurilor operative. La câteva luni după acest scandal, guvernul Cioloș a emis o ordonanță de urgență prin care DGPI a fost din nou reorganizată. Principala modificare a fost revenirea serviciului la o organizare militară, adică mai lipsită de transparență. Și acest element, consider eu, aduce un element de credibilitate, de rigoare, de ordine. Au existat însă și consecințe secundare venite odată cu reorganizarea. La reorganizare, tot personalul DGPI a fost pus la dispoziție, unitatea devenind militară. Ca atare, acele funcții pe care noi le-am avut au dispărut. Este ca și cum, în loc să răspundă cei care au făcut acele fapte, a trebuit să plece cei care au constatat acele fapte. Ajunsă în Parlament în 2017 pentru a fi supusă la vot și transformată în lege, ordonanța de urgență care reorganiza Serviciul de Informații al Ministerului de Interne a suferit o modificare esențială. Majoritatea parlamentară era controlată la acel moment de un personaj obsedat de puterea serviciilor secrete. Vreau să mă refer puțin la, cum se numește acum, Direcția de Informații și Protecție Internă, a zis corect? Direcția Generală, 2 și un sfert. O știe toată lumea. PSD-ul condus de Liviu Dragnea a modificat articolul care reglementează procedura de numire a directorului DGPI, eliminând din acest circuit avizul Consiliului Suprem de Apărare a țării, adică acea pârghie care ar fi împărțit decizia la mai mulți poli de putere. Logic ar fi să fie implicat și CSAT-ul, cu cât sunt mai mulți ochi care văd, cu atât e mai bine. E bine ca decizia, ca să spun așa, să fie cât mai fragmentată. Riscurile sunt de a-i se oferi o jucărie periculoasă unui ministru. Acest risc este cât se poate de real, pentru că modificările din 2017 sunt în vigoare și astăzi. Legea prevede că directorul DGPI este numit și eliberat din funcție doar de către Ministrul Afacerilor Interne, căruia îi se subordonează nemijlocit. Am încredere și în DGPI și în DGA că lucrurile evoluează în bine în cele două structuri, pe care imediat ce am ajuns în fruntea Ministerului am considerat să fie în directa subordonare a Ministrului. Împreună o să fim cu ochii pe ei. Așadar, avem de-a face cu un serviciu secret aflat sub un control politic neîngrădit de nicio barieră. DGPI poate deveni astfel un instrument de presiune asupra ofițerilor incomozi sau chiar de influențarea unor dosare penale. Asta pentru că DGPI avizează și polițiștii judiciari, cei care participă la anchetele penale sub supravegherea procurorilor. În măsura în care se permite unei entități exterioare sistemului judiciar, autorității judecătorești, să poată influența cursul unui proces penal prin exercitarea unor presiuni până la urmă la adresa polițiștilor care lucrează în acea cauză, reprezintă o vulnerabilitate. Nu zic că s-a întâmplat așa, dar există această vulnerabilitate. Atâta timp cât va exista posibilitatea ca un ministru de interne să dea o dispoziție șefului DGIP, pe care în fapt el îl numește, poate să-l numească, poate să-l retragă, are putere absolută asupra lui, care la rândul lui poate să dispună retragerea avizului unui polițist care lucrează, unuia, 2, 3, care lucrează într-un dosar important. În momentul ăla ai blocat dosarul. Din păcate, anumiți politicieni au încercat să folosească acest serviciu, că s-a numit 2 și un sfert, DIPI și DGPI acum, în astfel de scopuri.
vendete politice, ceea ce a fost foarte grav. Și mai este și impactul psihologic. I-ai retras unuia, vă dați seama cum sunt ceilalți. În urma mea, inspector șef, a venit un alt coleg, îi doresc succes în activitate. Nu are ce să învețe din pățania mea nimic, decât că vezi că sipile este jupân și poate să-ți ia cap oricând. Asta este. Această atmosferă în care orice cap, de la orice nivel al Ministerului de Interne, poate să cadă prin retragerea avizului, s-a amplificat în ultimii ani. Asta după ce mai mulți șefi de inspectorate și direcții din Ministerul de Interne au fost îndepărtați prin aceeași metodă. DGPI le-a retras accesul la informații clasificate, fără ca opinia publică să afle care sunt acuzațiile aduse unor persoane cu funcții atât de importante. Chestorul Cătălin Ioniță a pierdut funcția de șef al Direcției Generale Anticorupție din Ministerul de Interne. A fost scos din sistem și pensionat la 44 de ani. Colonelul Daniel Marian Dragne a plecat din funcția de prim adjunct al Inspectoratului General pentru Situații de Urgență. A fost scos din sistem și pensionat la 44 de ani. Comisarul șef Cătălin Moșneagu a pierdut funcția de șef al Direcției de Control Intern din cadrul IGPR. A fost scos din sistem și pensionat la 39 de ani. Contactați de Recorder, aceștia au refuzat să vorbească în fața camerei despre momentul eliminărilor din sistem. Este neclar dacă acești ofițeri din MAI au comis sau nu fapte care să justifice retragerea accesului la informații clasificate, dar cel puțin în unele cazuri, cronologia evenimentelor ridică mai multe semne de întrebare. Cătălin Moșneagu a atacat în instanță decizia de retragere a avizului, iar asta ne-a ajutat să reconstituim cazul său din documentele devenite publice în urma acestei acțiuni în justiție, aflată încă în derulare. În aceste documente, Moșneagu susține că în anul 2018, când era implicat în instrumentarea unor anchete sensibile pentru imaginea poliției române, a fost trimis în procedură de revalidare de către DGPI. Se întâmpla chiar cu o zi înainte de organizarea concursului pentru funcția de șef al Direcției de Control Intern din MAI, la care tocmai se înscrisese. El acuză că în acest fel s-a încercat intimidarea sa, cu scopul de a renunța să participe la concurs. A ignorat acest semnal, s-a încăpățânat să participe și a câștigat funcția, una dintre cele mai importante din Ministerul de Interne. Moșneagu fusese și șef al structurii de securitate, o altă direcție importantă din IGPR, și avea acces la cel mai ridicat nivel de informații clasificate, strict secret de importanță deosebită. La câteva luni după preluarea funcției de șef al controlului intern, în vara anului 2018, Cătălin Moșneagu este pus în situația de a ajuta parchetul militar la constituirea dosarului care viza intervenția forțelor de ordine la protestul din 10 august. La momentul declanșării urmării penale în dosarul 10 august, a fost nevoie de crearea unui nucleu inclusiv de lucrători de poliție care să poată acționa. Și una dintre aceste persoane a fost cel care ne-a îndrumat unde anume, cu cine să vorbim și pentru a se mișca lucrurile. Lucru care evident s-a aflat, adică nu era o problemă și da, e vorba de directorul de la control intern de la acea dată, Cătălin Moșneagu, motiv pentru care nu era foarte agreat. La câteva zile după implicarea în dosarul 10 august, DGPI i-a retras lui Cătălin Moșneagu accesul la informații clasificate, fapt care a condus la eliminarea acestuia din sistem. Pot să spun că timingul a fost extrem de suspect. Asta e tot ce pot preciza în legătură cu. Știu că se judecă în civil, există o procedură în curs, e pensionar la 39 de ani în urma retragerii acestui aviz. Alo, bună ziua, domnul Cătălin Moșneagu. Să rămâine, da. Andreea Pocotile este numele meu, sunt jurnalist la publicația Recorder. Vă sun pentru că noi documentăm un material care atinge și activitatea Direcției Generale de Protecție Internă din cadrul Ministerului de Interne. Am înțeles. Cu ce pot eu să vă fiu de folos, vă rog? Am citit documentele publice ale acțiunii dumneavoastră în instanță împotriva acestei instituții. Și din aceste documente reiese cumva că retragerea accesului la informații clasificate în cazul dumneavoastră de către DGPI ar fi venit pe filiere politică de la vârful Ministerului de Interne.
Știți, eu am mai multe acțiuni în justiție și mai am și o clauză de confidențialitate care vă împiedică să vorbesc despre ce s-a întâmplat în cadrul Ministerului Afacerilor Interne. Ce pot să vă zic în moment de față este că au fost mulți care mi-au sugerat că ar putea fi vorba de asta și având în vedere opacitatea de care m-am lovit în demersurile mele, cu siguranță nu pot să exclud varianta unei influențe politice, dar nici nu pot să afirm asta. Nu am în momentul de față date foarte clare care să probeze asta. Dar nu exclud, cu siguranță nu exclud. Practic v-ați pensionat la vârsta de 39 de ani. Aș exprima că am fost pensionat la vârsta de 39 de ani. Da. Dar dumneavoastră vi s-a comunicat motivul pentru care vi s-a retras accesul la informații clasificate de către cei de la DGPI? Nu. Nici până ziua de azi nu am reușit să aflu și se pare că, în conformitate cu legislația actuală în România, ei nu sunt obligați. Probabil că dacă aș fi făcut vreo faptă de natură penală, aveam cu siguranță mai multe drepturi de a mă apăra. Eu nu știu cu privire la ce să mă apăr și nu știu care sunt alegațiile aduse la adresa mea. Dumneavoastră ați fi de acord să ne acordați un interviu mai pe larg, filmat? Așa cum am spus la început, am anumite clauze de confidențialitate și îmi doresc tare mult să las justiția să-și facă treaba și în momentul de față răspunsul meu este că nu. Da, să știți că noi ne-am lovit de mai multe astfel de refuzuri din partea celor ale căror avize au fost retrase de-a lungul timpului. Este DGPI o instituție capabilă să inducă teamă chiar și după ce se iese din sistem? Foarte mulți oameni din jurul meu s-au plâns de asta, da. Probabil că da. Și nimeni nu vorbește pentru că este un domeniu sensibil. Pe parcursul documentării acestui material, ne-am lovit de mai multe refuzuri din partea unor oameni pe care i-am contactat și care au folosit o justificare asemănătoare. E mai bine să-mi văd de treaba mea. Nici nu vă dați seama cât sunt de puternici. La scurt timp după ce ofițerul Ionuț Mihalache ne-a acordat un interviu acuzând DGPI de mai multe abuzuri, am primit un mesaj de la el. Mihalache ne-a anunțat că tocmai primise o citație de la DICOT. I se cerea să se prezinte în fața procurorilor chiar a doua zi. În zilele următoare, toți cei 4 ofițeri care au găsit tehnică de înregistrare în biroul adjunctului Poliției Române au fost chemați la DICOT. Primul care a primit citația a fost chiar cel care acordase interviul pentru Recorder. Într-un răspuns oficial, DGPI a confirmat că a sesizat DICOT pentru împiedicarea ducerii la îndeplinire a unui mandat de siguranță națională, admițând astfel că tehnica descoperită în 2019 în biroul adjunctului IGPR îi aparținea. DGPI a refuzat însă să explice de ce a făcut sesizarea la 3 ani distanță de la incident. Sub motivația că evenimentul este vizat de un dosar penal în curs, a refuzat de asemenea să ne comunice pe cine viza mandatul și data la care l-a pus în aplicare. Persoana vizată de mandat și data intrării în vigoare sunt informații esențiale, având în vedere că adjunctul Constantin Nicolescu, în biroul căreia s-a găsit echipamentul audio-video, fusese numit în funcție cu doar o săptămână înainte de descoperirea tehnicii. Dacă mandatul era pe numele comisarului Nicolescu, se ridică o întrebare foarte importantă, pe care structurile statului român vor fi nevoite să o lămurească. Cum a ajuns numărul 2 din Poliția Română să fie suspectat că atentează la siguranța națională la câteva zile de la numire? Mai ales că era vorba de un mandat al DGPI, adică exact instituția care avea în atribuții verificarea acestuia înainte de numire, pentru a nu prezenta vulnerabilități. Mandatele de siguranță națională au fost mereu o zonă controversată din activitatea serviciilor secrete. Acest tip de mandat se obține cu aprobarea Procurorului General al României și cu autorizarea unui judecător de la Înalta Curte de Casație și Justiție, numai în cazul în care asupra unei persoane planează suspiciuni deosebit de grave. Trădare prin ajutarea inamicului, spionaj, acte de terorism,
acțiuni armate care urmăresc slăbirea puterii de stat. Până în 2019, pe această listă figura și corupția, care era inclusă de CSAT în Strategia Națională de Apărare a Țării. Odată ce a obținut un mandat de siguranță națională pe numele unei persoane, serviciile secrete capătă o mulțime de pârghii, cum ar fi să intercepteze și să înregistreze comunicațiile electronice efectuate sub orice formă, să instaleze tehnică de înregistrare și să realizeze acțiuni de supraveghere prin fotografiere, filmare sau prin alte mijloace tehnice, să intercepteze și să examineze corespondența, să obțină informații privind tranzacții și date financiare, să localizeze persoana vizată prin GPS sau prin alte mijloace tehnice de supraveghere. Când am un mandat asupra unei persoane, îi restrâng drepturile și libertățile cetățenești prin interceptarea convorbirilor, prin supravegherea acelei persoane. Legea conferă această posibilitate instituțiilor, serviciilor să obțină aceste mandate pentru înlăturarea amenințărilor la adresa siguranței naționale. Da? Legea spune că voi lua un mandat doar dacă nu există alte posibilități ca să obțină acele informații. Problema care se pune se referă la finalitatea acestor activități. Dacă e să ne uităm foarte atent în zona de urmărire penală a infracțiunilor generate de amenințări la siguranța națională, trădare sau așa mai departe, în România nu am identificat în zona de hotărâre ale instanțelor asemenea situații. Conform datelor care ne-au fost furnizate de Înalta Curte de Casație și Justiție, în ultimii 3 ani și jumătate au fost emise 3382 de mandate de siguranță națională. Cele mai multe, 2890, au fost aprobate pentru Serviciul Român de Informații, principalul serviciu secret al României. DGPI, un serviciu ale cărui atribuții sunt mult mai restrânse, limitându-se doar la zona Ministerului de Interne, a primit aprobare pentru 404 mandate de siguranță națională. Numai pe parcursul anului 2021, DGPI a luat 125 de mandate de siguranță națională, cu mențiunea că un mandat poate viza una sau mai multe persoane. Dacă ar fi 125 de angajați ai Ministerului care, practic, ce înseamnă că sunt mandate asupra lor? Înseamnă că 125 de persoane îmi amenință siguranța națională și ei sunt angajați în Ministerul de Interne. Este extrem de grav. Însă, ar trebui să văd, la finalul acestui mandat, care este rezultatul acestora. Și dacă am 125 de persoane care amenință siguranța națională și ele sunt angajate în Ministerul de Interne, am o problemă uriașă. În schimb, dacă am 125 de cadre, iar rezultatul acestor mandate relevă că nu se confirmă amenințările la siguranța națională, am o problemă cu cei care au generat obținerea acestor mandate. Cei care au generat obținerea acestor autorizări, adică DGPI, au refuzat să ne spună cum s-au soluționat cele 125 de mandate de siguranță națională pe care le-au luat în anul 2021. S-au limitat să precizeze doar că datele obținute au fost transmise beneficiarilor legali și au adăugat că mandatele se pot finaliza uneori și prin măsuri cu caracter preventiv. Cu alte cuvinte, pot să intercepteze convorbiri telefonice, să monteze tehnică în spații private sau să facă filaje sub umbrela siguranței naționale, doar pentru a ajunge în final la niște măsuri cu caracter preventiv. Am întrebat și la Parchetul General, instituția care, conform legii, ar trebui informată cu privire la rezultatele și măsurile luate în urma mandatelor de siguranță națională. Parchetul ne-a transmis că astfel de informații nu pot fi comunicate fără acordul celor care conduc instituțiile din domeniul securității naționale. Din punctul meu de vedere, ar trebui să răspundă, fără să nominalizeze. Bineînțeles că sunt cazurile special prevăzute de lege, care trebuie clasificate în continuare, dar ca să transmită generic anumite măsuri, nu văd niciun impediment. Ce știm totuși din informații oficiale este că în fiecare an, aproximativ 100 de persoane, cel mai probabil majoritatea cadre ale Ministerului de Interne, sunt urmărite de DGPI și au telefoanele ascultate și tehnică de înregistrare montată în spații private, sub suspiciunea că amenință siguranța națională. În condițiile în care în spațiul public nu este cunoscut niciun caz de cadru MAI anchetat penal pentru amenințare la siguranța națională, situație confirmată și de minister, se ridică o altă întrebare complicată. Au aceste mandate scopul de a proteja siguranța națională sau această sintagmă este o umbrelă sub care se pot ascunde și interceptări abuzive?
Ca să aflăm răspunsul la această întrebare, ar trebui ca instituțiile statului să analizeze rezultatele acestor mandate. Din punctul meu de vedere, ar trebui ca analiza aceasta să fie efectuată împreună cu parchetul general, să nu și chiar cu judecătorul care a emis mandatul. Ar trebui să existe o entitate în cadrul Ministerului Public până la urmă, pentru că ei sunt cei la mijloc, care să facă o verificare ulterioară a elementelor care au stat la baza emiterii acelui mandat. Verificarea ulterioară ar fi cu atât mai necesară cu cât în momentul aprobării mandatelor, filtrul magistraților pare să fie aproape inexistent. Informațiile obținute de Recorder arată că în cazul DGPI, din 127 de solicitări înaintate magistraților pentru aprobarea unor mandate de siguranță națională în anul 2021, doar 2 au fost respinse. Așadar, ofițerii de informații par să aibă mână liberă la mandate de siguranță națională, iar statul nu pare suficient de pregătit să combată eventualele abuzuri ale acestora. Până la urmă, statul mai are o pârghie, și anume ilicitul penal. În momentul în care se depășește o gravitate a abaterilor, există parchetele militare. Parchetele militare au obligația de a efectua urmărirea penală în cauzele în care inclusiv lucrătorii militari ai serviciilor de informații comit fapte penale în exercițiul atribuțiilor de serviciu. Și această pârghie pare să fie însă mai mult teoretică. Pe parcursul documentării am discutat cu mai multe cadre din Ministerul de Interne care au depus plângeri la parchetul militar împotriva unor ofițeri de GPI și care au așteptat în zadar rezultatul unei anchete. Pentru aceasta, parchetul militar trebuie să aibă instrumentele necesare și să fie funcțional. Dar situația, cel puțin a parchetului militar București, este cruntă. Dincolo de schema subdimensionată de doar 23 de oameni, gradul de ocupare este de 10 oameni. Volumul de muncă este gigantic. Cred că anul acesta vom ajunge spre 400 dosare în urmărire penală proprie de procuror. N-avem poliție. Începem să ne întrebăm dacă nu cumva sufocarea aceasta pe care o percepem, revin, poate avem o viziune obturată de pereții de dosare care cad pe noi, dar e posibil totuși să nu fie așa. Dacă această sufocare și lipsire de mijloace a parchetelor militare în general și a Bucureștiului în special, nu cumva are ca scop și o asigurare de facto a unei impunități în anumite zone. Oarecum parchetele militare privite așa un pic mai de râdere. Rolul lor este extrem de important. Până la urmă noi suntem gardianul în fața unor eventuale ipotetice deviații de la traseul constituțional al instituțiilor de forță. Suntem jos pentru că ni s-au luat mijloacele de a funcționa. N-ar trebui să fie așa. Iar dacă noi suntem jos, un efect de domino se poate răsfrânge asupra întregului sistem judiciar și al societății ulterioare. Adevăratul efect de domino este de fapt tentația serviciilor secrete de a-și extinde tot mai mult puterea. În urmă cu câteva săptămâni, Parlamentul a adoptat pe repede înainte legea securității cibernetice, care sporește atribuțiile serviciilor secrete și lărgește lista amenințărilor la securitatea națională, adică deschide și mai mult spațiul de manevră pentru obținerea mandatelor de supraveghere. Există și alte modificări similare aflate în pregătire, conform drafturilor apărute în spațiul public pe parcursul anului precedent. Acestea conțin modificări care ar urma să crească în mod considerabil influența serviciilor. În cazul DGPI, Serviciul Secret al Ministerului de Interne se propune lărgirea activităților de informații și contrainformații și în afara domeniului de responsabilitate din prezent. În niciun caz nu o să vină intenția de a repara această situație din partea celui care are puterea, nu? Cel care are puterea va dori să aibă mai multă putere. Aici ar trebui acționat, din punctul meu de vedere, pe zona mecanismelor de control. În legea 51, bineînțeles că este prevăzut acel control parlamentar pe toate serviciile secrete din România, da? Însă, haideți să luăm cazul concret al DGPI-ului. Este relevant faptul că, cel puțin cât am funcționat acolo, eu nu știu să se fie executat, să se fie efectuat un control parlamentar la nivelul acestei instituții
în care să fie identificat neajunsuri, măsuri de remediere sau alte situații de acest gen. Deci nu văd acel control realizându-se efectiv. Pe hârtie este sublim, dar în realitate, după cum v-am spus, nu prea există. În Parlamentul României există mai multe comisii care au atribuții de control asupra serviciilor secrete, însă activitatea acestora și controlul exercitat rămân neclare pentru majoritatea cetățenilor. Am mers să stăm de vorbă cu șefii comisiilor de apărare din Camera Deputaților și din Senat, care ar trebui să controleze activitatea de GPI. Orice control are limitări. Niciun control nu este absolut și exhaustiv. Noi vorbim de linia de care răspundem, iar în momentul în care venim sesizări, ne ducem și ne aplecăm către acele sesizări. Pare că limitările controlului parlamentar asupra serviciilor secrete sunt tocmai astea, că se poate întinde până acolo unde serviciile secrete îi permit Comisiei. Știți, este un cuvânt, singurul lucru absolut din lumea asta este faptul că totul este relativ. Deci și aici vorbim nu până unde îți permit, până unde există și nevoia de cunoaștere, nevoia de a face bine, nevoia de a asigura respectarea legii. Aceste lucruri cred eu că sunt foarte importante. Din dialogul purtat cu liberalul Laurențiu Leoreanu, președintele Comisiei de Apărare din Camera Deputaților, rezultă că nevoia de cunoaștere a parlamentarilor se rezumă la rapoartele pe care serviciile secrete le prezintă uneori membrilor Comisiei. Sunt prezentate anumite statistici cu implicațiile pe care pot fi trase în urma acestor analize. Deci sunt lucruri de specificitatea laturii parlamentare, mai puțin de latura, să zicem, de anchetă. În momentul în care se constată anumite derapaje, știți că se constituie acele comisii speciale care anchetează și care beneficiază de informații mult mai adânci într-o colaborare mult mai largă. Și legat de DGPI, a existat vreodată o astfel de comisie specială? Nu. Dar de fiecare dată noi avem discuții constructive în a pleca de la anumite lucruri care sunt mai slabe funcțional și a căuta să le îmbunătățim. Nu suntem neapărat biciul care să pedepsească, ci suntem creionul și mintea care să corecteze și să aducă, știți, este și principiul biblic, nu vrem moartea păcătosului, ci îndreptarea lui. Pentru a putea îndrepta eventualele nereguli din activitatea de GPI, comisia condusă de Laurențiu Leoreanu ar trebui mai întâi să le afle. L-am întrebat, de exemplu, dacă numărul și rezultatele mandatelor de siguranță națională luate de DGPI se află pe lista subiectelor dezbătute în lucrările comisiei pe care o conduce. Nu a fost dezbătut acest aspect. El surprinde, dacă vreți, o linie din activitate. Activitatea este una laborioasă și cu foarte multe nivele de abordare. Nu s-a inițiat o dezbatere pe acest subiect. Nici controversele legate de felul în care DGPI retrage accesul la informații clasificate nu au ajuns la urechile deputatului Leoreanu. Dar dumneavoastră ați avut niște cazuri concrete? Da. Eu nu am avut astfel de sesizări la comisie, chiar nu a fost nicio sesizare în acest sens. Eu cred că fiecărei persoane care îi se retrage avizul în interior, cred că știe de ce i s-a retras acel aviz. Cel puțin așa bănuiesc. Faptul că nu informează sau nu argumentează în vreun fel retragerea acestui document, cred că ține de structura internă de lucru, de un mod de lucru care nu a fost astăzi, ieri, ci așa mereu a funcționat, tocmai pentru a nu crea anumite vulnerabilități sau nu a disemina anumite informații. Eu cred că în această structură sunt oameni profesioniști care își exercită activitatea în baza unui cod de conduită, a unei deontologii profesionale și cine face un astfel de abuz răspunde în fața legii. În alt corp al Casei Poporului funcționează o altă comisie de apărare care aparține de Senat și care ar trebui, de asemenea, să controleze activitatea de GPI. Cum ne exercităm controlul parlamentar? Am avut rapoarte de activitate, le-am dezbătut, am pus întrebări, mi s-au dat răspunsuri, mi s-au clarificat anumite situații. Există posibilitatea să-ți dorești, poate, să pui mai multe întrebări, dar, vă spun, astăzi asta facem. Facem exact cum scrie în lege.
Iată, de exemplu, întâlnirea cu dumneavoastră, eu o înscriu tot în zona controlului parlamentar, pentru că dumneavoastră veniți și spuneți, uitați, din punctul nostru de vedere, al sesizărilor, al analizelor publice, împreună cu societatea civilă, noi considerăm că ar fi o problemă aici. Așa că i-am expus Nicoletei Pauliuc una dintre problemele sesizate în activitatea DGPI, acuzațiile că retrag în mod abuziv autorizații de acces la informații clasificate. Ne-a transmis că potențialele victime ale DGPI ar trebui să-și caute dreptatea în altă parte. În primul rând, calea administrativă asta este contestație și apoi în instanță. Nu putem să facem noi. Ce să facem noi? Să facem o audiere, să vedem exact dacă i-a fost luat, nu poți să intri. Adică, într-adevăr, intrăm în dezbateri și pe raport de activitate, avem anumite pârghii, dar nu mergem pe partea de supraveghere. Legea ne permite să facem lucrurile astea. Asta facem. Primim petiții și dacă nu sunt... Dar nu văd nicio pârghie prin care să le știe. Dar eu nu pot să restrâng dreptul cuiva să facă sau să nu facă ceva. Eu nu pot să-i spun cuiva, nu-mi trimite mie o adresă. Este decizia lui ce vrea să facă. Unul dintre oamenii care au căutat sprijin la comisiile parlamentare a fost comisarul șef Cătălin Moșneagu, căruia DGPI i-a retras avizul în 2019. Potrivit legii, DGPI se supune controlului parlamentar. Ne puteți spune dacă dumneavoastră ați ales și această cale, v-ați adresat comisiilor parlamentare de apărare și de siguranță națională? M-am adresat comisiei din cadrul Camerei Deputaților. Dumnealor au părut interesați de situație, însă după câteva luni am primit un răspuns din care rezultă că solicitarea mea a fost trimisă Ministerului Afacerilor Interne, din care face parte și DGPI, și mi s-a răspuns că datorită faptului că activitatea este confidențială și clasificată, eu nu pot primi un răspuns în sensul ăsta. Mi s-a trimis ca răspuns un paragraf din lege, care arată că activitatea celor de la DGPI este supusă secretului profesional. Lipsa controlului parlamentar ne-a fost confirmată și de alți politicieni care au condus în trecut comisiile de apărare din Parlamentul României. Întrebarea noastră este dacă au fost, în perioada în care ați fost dumneavoastră membru în această comisie, activități ale ei care să țină de exercitarea controlului parlamentar asupra Direcției Generale de Protecție Internă din cadrul Ministerului de Interne. Nu. N-am avut niciodată nicio activitate de control. În opinia mea, nu există controlul parlamentar. Suntem la ani distanță de ceea ce înseamnă, de exemplu, controlul parlamentar în SUA. De ce spuneți lucrul ăsta? Ați fost președinte. Ce v-a împiedicat să vă exercitați controlul? Cred că este o problemă sistematică, este o problemă de sistem, este o problemă de mentalitate, este problema unei clase politice slabe, uneori extrem de slabă, care a perpetuat o astfel de mentalitate și vă spun că m-am confruntat cu această mentalitate atâta timp cât am fost președinte al Comisiei de Apărare. Haideți să discutăm punctual. În ce moment sau cum ați încercat să exercitați un control și cine v-a oprit? Deci, în primul rând, ca să merg din nou la problemă, cred că este o problemă a clasei politice românești care a trăit cu mentalitatea aceea de teamă cu privire la instituțiile pe care trebuie să le controleze. Cu legi favorabile, bugete uriașe și o putere care răspândește teamă printre politicieni, serviciile secrete par să fi devenit mai mult decât niște instituții care veghează la siguranța națională. Istoria ultimilor ani ne arată că tendința lor este aceea de a-și spori influența și de a comunica cât mai puțin cu cetățenii și cu instituțiile care ar trebui să le supravegheze activitatea. Pe scurt, să funcționeze ca o putere din umbră. Marea problemă a serviciilor secrete din România este lipsa controlului. De aici vine percepția lor că sunt intangibili. Comisiile alea din Parlament sunt o glumă. Ori n-au habar de nimic și nici nu înțeleg procedurile, ori sunt ai lor. Evident că această lipsă de control deschide calea către abuzuri. Pentru că, o spun încă o dată, lor li se pare că sunt de neatins. Nu spun că toți cei din DGPI sau din celelalte servicii gândesc așa. Mai sunt și oameni cu capul pe umeri. Serviciile secrete au și ele rolul lor și e un rol important. Dar trebuie să înțelegem un lucru. Aceste structuri au foarte multă putere. Iar noi, cetățenii acestei țări, știm foarte puține lucruri despre cum și-o folosesc, pentru că nu avem mecanisme de verificare. Și cu cât știm mai puțin,
cu atât puterea lor devine mai mare.